Eu eram acolo lângă ăla care cred. Eu eram aici pe parcarea asta, cu fața la spatele lui camionul ăla din față, pe ăla care nu scrie nimic. Eram acolo, încă masca mea a rămas acolo. Și m-a împins până l-am lovit pe ăla în spate și ăsta Nia l-a lovit cu trailerul, i-a rupt oglinda. Așa m-a împins. Și uite, uite, următorul camion. Uite, uite ce s-a întâmplat, al doilea și al treilea camion de lângă mine. Și aici în ea era o mașină de aia de dormit, un trailer de la de dormit. Ăla era parcat. Acolo nu e mașina aia mică. Și uite unde până unde l-a dus vântul. Tornada. L-a dus până acolo. Uite, eu eram al patrulea camion de aici. Primele două s-au